Hei, salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou tutorial. În acest tutorial vă voi arăta cum să vă instalați moduri pe Minecraft Pocket Edition doar cu două aplicații și Minecraft-ul, evident. Deci întâi intrați pe Google Play, scrieți Block Launcher, așa îl downloadați pe ăsta. Apoi scrieți Mods for Minecraft și îl instalați. Așa, intrăm pe Mods for Minecraft, dăm pe moduri. De preferat ar fi versiunea 0.13. Ce vreți voi și 1.2. Ce vreți voi. De exemplu, eu am 1.2.13.12 și e chiar foarte bun, știți de ce? Pentru că are și multe blocuri, multe chestii pe acolo. Multe shadere merg pe versiunea asta. Da, deci eu vă recomand 1.2. Așa. Da, deci haideți să instalăm și noi un mod aici. Mișto mod. Hai să instalăm pe ăsta ca să vă arăt că și merge. Mamă, și ce net până și eu. Așteptăm ce să facem. Da, pun pe pauză. Da, deci am revenit. Am zis să revin pe la 90% descărcat ca să nu ziceți voi că am făcut eu ceva și să vă păcălesc. Așa, dăm ok. Așteptăm un pic. Așa, dăm import. Așa, și dăm pe play. Ca să vă arăt că și merge. Să dăm pe mapa asta. Pe cheița asta din stânga ecranului puteți să ștergeți moduri și texturi dacă nu vă mai plac. Da, deci mai am eu încă un mod cu niște mobile și niște armuri pe aici. Deci uitați modul. Să ne luăm și noi câteva arme. Să o iau pe asta și o să le încerc pe toate. Și pe asta. Și pe asta și pe asta. Da, deci haideți să... Nu prea să generează lumea bine pentru că am câteva moduri. Haideți să tragem un cal. Asta este minigana. Este foarte bun. O să-i tot un minigun, numai că ia uitați ce face asta. Asta e nebun. Hai să distrugem tot. Haideți să distrugem tot. Hai de capul meu. Și mod interesant. Mai am 9 gloanțe.
Așa, după ce se termină gloanțele, dați numai aici pe aia și gata. Și pe survival și pe creativ tot aia se întâmplă. Și puteți trage foc. Cu următoarea armă. O să tragem aici. Să mergem la vaca asta. Stați un pic să... Bun. O armă cu lunetă care și explodează. Stați un pic să stea vaca aia locului. Fac. Am apăsat din greșeală pe altceva. Hai și găina. Și villagerul. Perfect. Următoarea armă. Stați că nu toate merg. Mama, asta e puternică. Hai să dăm pe bune. Are numai un glonț și numai atât. Ia stați un pic. Să dăm noi aici. Face ceva. Mama, asta chiar îmi place. Haideți să mergem și noi în căutare. Uite aici. Ia uitați cum se vede chestia asta. O uitați. E șmecheră chestia asta. Hai să omorâm porcul. Haideți să tragem un porc. E foarte bună arma asta. Da, hai să încercăm și pe asta. Mamă. What the fuck? Hai să tragem un porc. Ba, foarte bun asta. Și asta tot un glonțare, numai că asta nu explodează. Haideți să mai iau o armă și închei episodul. Pe asta. Să trage cu foc. Să omorâm și noi o vacă. Mamă. Să dăm foc la pădure. Șmecher. Hai să dăm foc și aici. Mișto că pot să trag și mai departe. Oare pot să trag până la copacul ăla? Da, uite ce șmecher. Da, până la ăla. Da. Da, deci eu sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați și voi un like și să vă abonați. Noi ne vom revedea la următorul episod. Salut!